Salut! Vreți să vă decorați prin curte sau printr-o ogradă ceva și nu știți ce? Am o soluție. Bun, dragii mei, astăzi am să vă arăt cum puteți să faceți un robot doar de decor, nu așa să funcționeze, sunt sigur. Dar hai să vedem dacă se va primi, căci eu oricum inventez și sper foarte mult, foarte mult să meargă. Pentru început am să fac... Ce am să fac? Picioare, sigur. Dar nu, am să fac din altceva. Puteți să faceți din orice material, eu doar vă dau o idee. Ce puteți și cum să faceți. Frate, chiar va fi unul extrem de mare. Așa. Eu nu știu dacă se va primi, căci frate, eu chiar inventez acum chestia aceasta. Dar și sper să funcționeze, ca să iasă foarte interesant. Foarte șmecher. Așa. Da. Să merg și pe aici. Da. Da, e ca exact așa. Și... Da. Acum să iau ceva de genul chestia din asta. Arată, nu știu, parcă mai șmecher. Și dacă merge încet cu încetul. Adică eu încerc acum. Pentru prima încercare sper să meargă, fraților. Exact. Că de decor asta va fi și... Așa, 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 așa. Câte pătrățele? Două. Da, exact. Aia aș face ca și pe un super erou. Până când așa este bine. Apoi am nevoie și de asta. Nu așa. Așa. Și așa ca și un fel de super erou cu centură, cu toate chestiile astea. Știți voi, de genul erou, din... Fraților,
Așa arată destul de bine, dar... Nu, acesta. Mă gândesc la prostii. Chestia aceasta. Iar apoi... Am să stă așa. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3, 4, 1, 2, 3. Exact. 1, 2. Dar cât am ridicat în sus? 2. Aici, exact. Acum ceva cu ceva de genul ăsta, tipa. Da. Așa. Și aici, exact așa. Exact. Da. Exact. Așa. Da, fraților, cam așa este. Da. Și aici să zicem că am să iau așa. Aici am să fac ceva de genul. Am să pun săgeți și vă trage cu săgeți, iar aici am să pun așa ceva. Exact. Așa. Am nu știu destul de bine. De aici acum am nevoie de nu știu de ce. Da, de da, fraților, ce să te capă, dar hai să facem gura, ochii, tot ce avem nevoie. Aici. Așa. Vor fi ochii. Așa. Aici. Ar fi gura și ajunge, dar
nu, n-am terminat. Ochii vor fi așa, așa și așa. Așa, așa. Și așa. Și gura va fi din chestia asta. Nu din son. Aceasta este robotul nostru până când. Dar tot n-am terminat. Să fie un pic și mai straniu. O să pun așa împrejurul capului. Cam așa. Bun, dragilor, acesta este robotul. Cu voi vă zădim și ne vedem data viitoare.